Există undeva un loc, la granița dintre vis și realitate, pe care îl vizitezi doar de câteva ori pe an și din care nu-ți vine să mai pleci sau să te trezești. Delta nu este doar un loc pe hartă. Este un organism viu care respiră odată cu tine. E acel timp magic în care stuful lasă loc verdelui crud, iar pădurea letea și caraurmanul par să se scuture de praf sub primele raze calde de soare. Iroase a mâl, a salcie înflorită și a promisiune. Nu mergem doar la pescuit. Mergem să ne pierdem pe canalele uitate, acolo unde ștuca pândește, sub nuferi și unde timpul se măsoară în bătăi de aripi în secunde. Delta s-a trezit la viață, iar noi suntem invitații de onoare să înceapă aventura. Te-am luat aici ca să te relaxezi, să te odihnești, să prinzi, să... Eu prind, nu prind, nu mă interesează. Vreau să prinzi tu. Doctorul Barbillon, vestita lui carte Cum se poate prinde peștele mic cu unelte mari, face următoarele precizări. Dragă, nu vrei să faci tu o poză? O amintire frumoasă, asemenea captură. Așa-i când umbli după exces de perfecțiune. Ne pierdem vremea cu poze, cu atitudini teatrale. Ce fericiți sunteți dumneavoastră! Aer curat, apă, soare, nu ore fixe, nu ședințe. În sfârșit, momentul mult așteptat a sosit. Nu mai avea răbdare. Dacă ești pescar, știi exact despre ce vorbesc. Totul începe cu o săptămână înainte, când grupul de WhatsApp ia foc. Sute de mesaje, liste peste liste cu cine, ce aduce și dezbateri infinite despre vreme și locuri. E acea anticipare dulce amăruie care ne-a ținut în priză până astăzi. Băieții s-au strâns la mine deja, curtea e plină de spule, iar barca e aproape gata de lansare. Este acea agitație plăcută de dinaintea drumului când verificăm de 10 ori dacă am luat tot, de la lansete și momentul la proviziile pentru serile de la foc. Este acel moment frumos, haos, pe care doar un pescar îl înțelege înainte de mare aventură.
Planul e simplu, dar intens. Conducem toată noaptea spre Tulge. Suntem o gașcă de 6 oameni, împărțiți în 2 mașini, tixite cu scule, o barcă și o remorcă. Voie bună și multă nerăbdare. Vrem să prindem răsăritul pe malul Dunării și să fim primii care lansează la apă. Drumul de noapte are farmecul lui, cafele la benzinării, glume prin stații și discuții despre morcile pe care sperăm să le scoatem din stufă. Stați aproape, pentru că urmează o aventură din inima deltei Dunării. Începe operațiunea monstru, băieților. Cel mai plăcut lucru sunt pregătirile, visurile, iluziile și, pe urmă, rutina. Bă, zi să o ia mai încoace, că se duce strâmb. Stânga, să meargă barca. Ăla Să nu se meargă uită, barca bă, stânga, mă, unde te uiți? Visezi? Nici festul nu mi l-am luat. Nici izmenele, dar urmează. Ce? Ce-i mult jos? Voi să urcă ăștia pe capotă dacă e ceva. Când te urci? Răzvane, ai partea asta aici. Prima dată desfac ăsta de la... Da? Fac și după aia... să-l desfaci de acum. Păi am întrebat pe Alin și eu zis că nu. Să-mi dai aia, când zic că dai răbdare, că nu, că nu băgăm la apă. Să desfacem nodul ăsta, aici un nod. Nu scăresc. Țineți domnul ăsta, vă rog. Poți să ne bea și aia, nu macaraua. Coții. E ăsta? Nu, acum mai am una. Agață, stai. Stai atunci. Dă-l pe la afară. Agață asta. Bă-l pe carabină. Ia. Așa, tu ține sfoara. Eu cred că pot să cobor, mă, că i-am dat drumul, n-am ce să mai fac. Și după aia arunci fără în barcă, uite. Când arunci fără? Când se duce la... Hai! Acum? Ce-i comodă? Arunc în barcă. Dar trebuie să o prind artul, cumva. Nu, țineți voi. Sfoara? Stai că s-a aruncat-o, stai! Nu țineți voi, că dacă îl pornești, ce faci? Ia. Hai, păi, încerc, mă împinge, uite, mă duc. Aruncă-ți. Da, mă, dar trebuie să o prindă. Aruncă. Da. Ce faci, mă? Dă mâna, bă. Împinge-le. Nu împinge. Să mai coboare un pic? Mai prind eu? Unde să împingi, că n-ajunge? Cine bă, tu? La fix tot trecut. La fix tot trecut. Ieși, Aline. Gata, am văzut de-aia. Ieși. Mulțumim de participare. În parcare. Bă, treci acolo, jocăre. Joc. Bă, să trăiți, șeful. Am treabă. Să trăiți. Și-mi dați la mână și o mor cum bat. Putere. Vii cu fața sau cu spate? Cu fața, mă. De ce dracu l-am luat și pe ăsta cu noi? Unde vii, mă? Du-te acasă. Ia jocăre sfoara. Pe vacanța în Delta e doar relaxare. N-a fost încărcat de bagaj. Am transformat barca într-un joc de Tetris, la nivel de expert, evident, unde piesele de Tetris, bagajele nu se mai terminau. Recunosc partea de logistică și încărcatul bagajelor în barcă e testul suprem de răbdare. Dar odată ce pornim motoarele, totul se schimbă. Am lăsat barca la apă și abia acum începe greu. Mi-am dat seama rapid că planul de acasă nu se potrivește deloc cu realitatea de la mal. Aveam peste 200 de litri de lichide, apă, combustibil. Combustibil pentru moral, evident, 5 baterii auto grele, 2 sisteme Webasto pentru nopțile reci și echipament cât pentru o mică armată. Corturi, pături, scaune și nelipsitele lansete. Barca e plină până la refuz și ne punem întrebarea, oare mai e loc și pentru noi?
Este clar că un singur transport nu va fi de ajuns dacă vrem să ajungem în siguranță la locul de pescuit. Unde? Fraților, am pornit. Deocamdată avem parte de o zi splendidă. 5 ore de drum istobitor, durerea ne-a primit cu cel mai frumos cadou, o răsărit de poveste, la confluența canalului 36 cu Șontea, unde urma să campăm. Suntem în sfârșit pe apă. Deși cotele sunt neobișnuite de mari și aerul e încă rece, adrenalina plecării a șters toată oboseala. Delta Dunării are o magie aparte când apele sunt mari, totul pare nou, viu și impunător. Stați aproape, urmează câteva zile de poveste, de pescuit în inima deltei Dunării. Și cred că o să ne dea și mai tare că vine apă, crește debitul. Poate s-o curățat zilele astea, stăm pe aici. Să sperăm. Vrei să spun ceva? Știi de ce am venit aici? Aici, în locul ăsta, e monstru. În sfârșit am reușit să descărcam prima tură de bagaje fost istovitor. Și acum ne întoarcem la băieți să mai luăm o tură de bagaje împreună cu ceilalți colegi. Destul de răcoare, apa murdară, delta e destul de cenușie, așa pare tristă, pare osomorâtă, parcă. Și, nu știu, nu-mi dă deloc încredere apa asta maronie, cafenie, așa, ciocolată cu lapte. Da, speranța moare ultima. Debitul cred că va fi în creștere. Nu știu dacă apa se va curăți în următoarele 5 zile. Dar nu ne rămâne decât să încercăm să facem tot ce știm noi și vedem dacă peștele va răspunde. Mergem momentan, traversăm tot canalul 36, mergem spre Tulcea. Probabil că la viteza asta în 10 minute vom fi acolo. E un drum plăcut, având în vedere că n-am mai mers de anul trecut cu barca și chiar îmi place. Am mers destul de încet când am venit încoace, pentru că era arhiplină barca, numai de chestii grele, apă, vin, motorină, benzină, full, porturi, scaune, paturi, apă. Toate lucrurile astea au făcut, abia am intrat în glisaj de 2 ori de câte ori am încercat, dar mi-am dat seama că forțez foarte tare motorul, așa că am preferat să merg mai încet, dar să ajungem cu bine. Din când în când iese și soarele, deși pare noroi pe mal, faptul că a început să înverzească iarba, ne ajută să nu ne murdărim foarte tare, dar rămâne de văzut acum. E într-un glisaj desăvârșit barca, la viteza asta. Efectiv, când am venit, nu puteam să trag de volan de grea ce era barca, acum merge ca un Volks. Parcă și motor și-a schimbat sunetul în momentul în care nu mai împinge atâta greutate. Fiecare membru al expediției este liber să facă tot ce vrea. Pentru că libertate nu înseamnă anarhie, se hotărăște. Alcoolul. Legătura. Alo, colegul. S-a pierdut legătura. S-a pierdut legătura. Drumul e înțeles. Vezi, asta nu înțelegeți voi, generația mai tânără. Fără mișcare, știi, fără sport, scleroză. Da. Știi? Ai venit? Uite-l, bă, parcă ți-e drag de el, mă, când îl vezi așa că prea târziu. e toată voința pe prezentă. Zi, băi, Alin. Dar mai era un topor ăla meu, unde-i? Mai dată de că nu mai poate altfel. Da, mă, că mi-e un somn, nu mai fă bine. Păi, Aline, mai era un topor, unde era meu? Să împărțim la... A fost istovitoare, dar satisfacție pe măsură. Am transformat un petic de pământ în la casă pentru următoarele 6 zile.
Am tras tare să montăm toate corturile și să organizăm tabăra contra cronometru pentru că norii de ploaie ne asupra un ceaf. Evident că a sărbătorit victoria cu un pahar de bun venit și ne-am bucurat de liniștea dinaintea ploii. Nimic nu se compară cu sentimentul de a fi la adăpost, la gura cortului, când totul este pus la punct. Uneori natura are alte planuri pentru noi. Deși eram pregătit să luăm cu asalt primul loc de pescuit și să vedem ce monștri se ascund în adâncuri, o ploaie serioasă ne-a obligat să batem o retragere. Deci meteorologii nu se înșelaseră. Oboseala s-a instalat rapid, dar spiritul de echipă a rămas sus. Ne-am adăpostit în pavilion și am dat drumul la un joc de mimă, care ne-a scos imediat din starea de somnolență. Picioare de la școală, nu stai mine pe Opa, dar chiar am dat greu. Bă, nu ai voie să vorbești. Da, mă, dar lasă-l. Hai, Răzvan, începe. Ia. Vedem ceva, e acolo un obiect. E ceva rotund acolo. Gaură în interior. Bun, deci rețin gaură în interior. În pământ e? Ok. Se acopăr degetul în pământ? Ce ai zis, bă? Ciupercă. Vezi, bă, ce a zis? Ciupercă. Stai, mă. Deci ai degetul ăsta, așa. Da, Bat în pământ. Băi, Răzvan, nu e acțiunea propriu-zisă, trebuie să mă prind eu din exemplu. Așa. Nu știu niciun problem cu de-asta bagă-ți degetul în pământ. Așa. Faci gaura aia de așa. Adânc atât. Așa. Acoperi. Ai pus ceva înainte să acoperi? Ai plantat ceva? O sămânță. Plantă, mă. Ok, l-a luat de la Ana. L-a dat și Eva. Crescut, s-a făcut mare, e un copac. Un copac cu flori. Așa. Să-l tai. Upsi lemn. Rămâne cioata aia. Cum se cheamă cioata asta, mă întrebi? Cum se cheamă cioata care rămâne după un copac? Rădăcină. Deci să găsesc un sinonim la aia, ha? Hai să mă gândesc. Se cheamă... Prea multe detalii. Tai copac. Nu că ai explicat din nou. Prea multe detalii. Deci stai să mă gândesc. Acum ai vorba de cât de prost sunt eu. Nu e un copac? Ai un copac mic? Păi lasă-mă să mă lămăresc, că e copac de la mare, îl tai și rămâne, dictai aia? Mai capă deget așa. Uite, Ascultă-mă un pic, e un cuvânt normal sau e cu skepsis ce dracu rămâne? Și asta ia voi pe aici, cioate, da? Cioată sau urținor, eu știu. faci operație cuiva? Asta tu ca persoană? Reține ideea, asta înseamnă că l-ai zis atât. Vorbește, mă, ce crezi că arată el? Că ți-ai pus un halat, o uniformă, o curea, o centură. Vânător. Uita la ochi. Chinez, băi. Chinez. Chinez. Așa. Zoro. Kamikaze, nu? Da, vezi, Da. Pentru ce? Bă, dar de unde v-ați dat voi de seama? Așa, deci. Bun. Sapi. Sapi. De la Ana, am și Eva. Bați calul, ce faci? Tu? Așa? Mă iei pe mine pe spate? E vorba despre mine acum? Despre tine? Și despre mine? Doi? Eu? Pescuiesc, mă? Pescuiesc? Pe tine? Ce ești tu ăla de-l pescuiesc eu? Crap! Șalău! De asta am înțeles. Tu ești nimic. A, asta însemna, mă? A, deci tu ești celea, da. Da. Eu, așa, te lovesc pe tine, te bat pe tine, da? Ce înseamnă gestul ăsta, că eu ca polițist te bat pe tine? Cum se cheamă? Ultraj. Pământ.
Iar faci corbă. Ia cu buturuga. Ce e acolo, rădăcină. Așa. Să ții minte cu rădăcina? Da, crește copacul, îți place ție asta. Așa, eu, da? Polițistul, îl prind pe ăla care taie copacul. Nu îl prind. Așa. Da, mă, deci am înțeles polițistul și copacul. Ce facem acum? Așa, mă, deci am înțeles că culești ceva, că ești vai de capul tău și că eu sunt granat, ca să fie clar. Și ce să înțeleg eu din astea trei? Că ești maker tu. Ce culești tu? Dacă ești vai de capul tău, ce culegi? E 1000 de lucruri că poți să Tu ești șef și el e sclav. Păi bă, ziceți că e o de-asta, mă. Ce să zic? Nu, dar nu mai... Hai să dai asta vreau să spun, că el e un sclav și tu ești șeful lui. Ești șeful lui. Negru. Da, aia n-am înțeles ce ai vrut tu. Negru. Și care era cuvântul sclav? Ce coleg? Ce culegi când ești sclav? Și eu sunt șeful tău? Păi și eu, domnul dracu, să știu, bă, descrie ce culegi. Bumbac, bă. Prima dimineață în Delta Dunării ne-a întâmpinat cu o liniște de plină și un sentiment de prospețime, după un somn cu adevărat odihnitor. Peisajul este de poveste, abării se ridică ușor din apă, într-un dans matinal, spectaculos, în timp ce soarele abia începe să-și facă simțită prezența. Neața, domnul Vlăduț. Neața. Ce avem noi aici? Haideți că o fac la noapte. Ia uite, mă, a prins Vlăduțul în crap. Dar metoda asta de prindere n-am mai văzut-o până acum. Dacă puteți crede așa ceva. Montura e acolo. Nu desface că vine. Și el a prins un pește, uite. S-a înfășurat firul de înotătoare. Campionul. Salutare tuturor! În sfârșit primul pescuit în Delta Dunării, în 2026. Suntem în timpul, sau mă rog, spre sfârșitul unui cod galben de ploi. Se pare că în Delta Dunării nu a fost ce au prevăzut meteorologii. E o vreme superbă după o mică ploaie de ieri. Totul arată ok, mai puțin apa, care din păcate este foarte tulbure și apa este în creștere. Cotele destul de ridicate, dar ceea ce ne deranjează foarte tare este această culoare a apei, care probabil face peștele să nu se hrănească, din păcate. Dacă tot avem timpul ăsta la dispoziție, ne bucurăm de natură și mă gândeam să vă povestesc un pic despre ce înseamnă să deții o barcă și să o folosești. E o experiență proprie, vă rog să nu o luați ca o regulă universal valabilă. Eu doar să vă povestesc experiența mea pe care am avut-o până în acest moment cu această barcă și cu altele pe care le-am avut înaintea ei. Legat de bărci, pasiunea a început acum, cred că 10 ani, când mergeam în Delta Dunării și s-a întâmplat să închiriez o barcă cu motor de 5 cai, pentru că în acea vreme nu aveam permis de barcă și lucrurile nu erau legale să conduci o barcă cu un motor mai mare de 5 cai, cum e și acum de altfel. Și efectiv am pescuit, m-am plimbat pe unde am vrut, am simțit acea libertate de deplasare în Delta Dunării care m-a făcut să mă îndrăgostesc. Efectiv atunci am fost vaccinat cu ghilimele de rigoare despre această activitate deosebită care e pescuitul și mai ales despre ce înseamnă să deții o barcă și cât de liber te face să te simți în Delta Dunării. Imediat după aceea excursie în Delta Dunării m-am întors și am început să prospectez OLX, alte site-uri de profil, să înțeleg un pic ce e și cum cu bărcile și am ales să-mi cumpăr o barcă gonflabilă, Barracuda, 2,20 m parcă, cu un motor de 5 cai Mercury, motor în 2 timpi, cu o putere redusă, care funcționa pe bază de benzină și ulei amestecat și care nu avea cine știe ce forță. Și de dragul bărcii, evident că am plecat în Delta Dunării cu un prieten. Am ajuns la 8 dimineața, conducând toată noaptea. Din păcate nu știam că motorul se pune pe o anumită parte în portbagaj ca să nu curgă uleiul din el. Așa că atunci când am vrut să plecăm la Murighiol, ghiși ce, motorul nu mai pornea. A trebuit să mergem la un localnic în Murighiol, să ne curețe, să ne
facă să pornească. În sfârșit, am plecat la ora 3 de la Murighiol, ținta noastră fiind o pensiune de pe brațul de pe Sulina. Și ipotetic atunci ne-am dat seama ce înseamnă de fapt o barcă, pentru că nu puteam să mergem cu mai mult de 7-8 km la oră, nu intra în glisaj, aveam un pic de bagaje, 2 persoane și s-a întâmplat să ajungem aia la 11 noaptea. A fost un drum foarte lung, un drum în care practic am vrut să-l scurtăm un pic, am luat-o pe Cara Orman, fiind vară, un canal secundar era închis, ne-am rătăcit, a fost o experiență de care mi-aduc aminte cu plăcere acum. Atunci eram un pic îngrozit de situație. În fine, ne-am dat seama că nu e ce trebuie și atunci am vândut acea barcă. Apropo, bărcile, motoarele se vând foarte repede, se cumpără foarte repede, de obicei ieși în profit în momentul în care vinzi, cel puțin așa era când achiziționam eu bărci și motoare. Am vândut acea barcă de Baracuda și studiind un pic, mai punând niște bani, am reușit să-mi iau un Hondwave de 3,2 metri, parcă erau să vă pun și niște poze. Și am cumpărat și un motor de 10 cai, un Honda. Un motor foarte fiabil, foarte bun, un motor de care mi-a fost drag și mi-a părut foarte tare rău când l-am vândut. Eram așa de nerăbdător să ies cu el, încât efectiv am ignorat cu bună știință faptul că eu nu aveam permis și nu aveam dreptul să conduc motorul de 10 cai. Mă rog, s-au prescris faptele. Am ieșit pe Znagov, efectiv, să facem un test. Și în toate talentele pe care le făceam noi, neștiind că le facem fix în fața capitaniei din Znagov. La un moment dat, încântați de motor și de barcă, nefiind atenți la ce se întâmplă în jurul nostru, a oprit o barcă cu girofar lângă noi, s-au recomandat oamenii și mi-a cerut permis. Eram atât de șocat că efectiv am zis că permisul se află la mașină și am arătat într-o direcție spre DN1, că ar fi permis. Norocul meu a fost că pe malul opus cineva cu o barcă de asta mare făcea aceleași talente și lucruri nelegale și ei s-au îndreptat într-acolo. În felul ăsta am scăpat, a fost ca un semn divin, m-am potolit și m-am înscris la o școală, am făcut cursurile și în fine am obținut permisul. Mi-am amintesc că între timp am tot început să fac tot felul de investiții. Am cumpărat o mică baterie, acel motor pornea la baterie. Am început să construiesc un T-top din aluminiu cu prelată, o mică cutiuță, în fine, chestii care mi-au făcut viața mai frumoasă în momentul în care am fost în delta cu acea barcă. Avea chilă gonflabilă, avea podină de aluminiu, se descurca destul de bine. Ajunsesem undeva la 10-15 km, intra și în glisaj cu 2 persoane și un pic de bagaj. Dar trebuie să vă recunosc că în delta Dunării nu e suficient, mai ales când traversezi brațe principale, Dunăre, Sfântul Gheorghe, și atunci am fost nevoit să vând acea barcă și să iau tot un Hondwave, dar de data asta de 3,80 m, 4 metri, nu mai țin minte exact, mult mai mare. Motorul de 10 cai Honda l-am schimbat cu unul de 20 de cai, tot Honda. Aveam și permis, aveam și T-top, lumea era a mea. Ne plimbam, era tot minunat. În fine, barca am purtat-o peste tot, am fost inclusiv la mare cu ea, îi pusesem roți, toată logistica asta de a transporta o barcă gonflabilă, neavând periduc la momentul ăla, era destul de dificilă. Imaginați-vă că trebuia să mergem la pescuit, aveam și bagaje, barca o puneam pe portbagajul mașinii și era desumflată, acolo ne luau cel puțin o oră jumătate să o umflăm, să îi punem toate accesoriile. Și avantajul era că puteam să o transportăm 2 persoane, oriunde doream noi să o băgăm la apă, după care îi puneam motor. Și tot a fost ok, vreo 3-4 ani, am primat cu acea barcă, numai că interesat fiind de bărci, mai tot prospectam piața să văd ce și cum și la un moment dat am văzut această barcă undeva în Calafat, cred că era. La momentul ăla stăteam la apartament, era complicat să deții o astfel de barcă. În primul rând o ții, după care cât te costă să plătești pentru locul respectiv, îți trebuia peridoc, îți trebuia un motor mult mai mare. Lucrurile erau destul de complicate, însă dintr-o inconștiență așa, mai mult bazată pe plăcerea asta de a cumpăra barca, am hotărât să o iau și m-am dus la Buzău, am cumpărat un peridoc, l-am legat de mașină, m-am uitat la era destul de mic, 750 de kg suporta pentru că atât îmi permitea mie permisul să transport, permisul de conducere. Și țin minte că a doua zi am plecat la Calafat. Nu condusesem în viața mea o mașină cu remorcă, cu peridoc, nu știam ce înseamnă, dar fiind de la micuță în spatele mașinii, chiar mi s-a părut destul de simplu. În
Numai că am avut un șoc în momentul în care am ajuns la Calafat și am văzut barca și mă uitam când stânga, când dreapta. La barca avea 5,20 m, peridocul care nu știam că se deschide, se lărgește. Și mi se părea incompatibile formele alea, adică cum să așezi o barcă foarte mare pe un peridoc foarte mic. Noroc cu băiatul care mi-a vândut barca, care mi-a explicat, stai liniștit, că se poate. Mi-a reglat peridocul, mi-a ridicat barca și mi-a pus-o pe peridoc. Și a început aventura noastră de întoarcere de la Calafat la Ploiești. Eu neștiind, am zis să conduc o mașină cu remorcă, Waze m-a băgat și prin Craiova. Țin minte că luam curbele mai strâns, călcam pe trotuar cu roata peridocului, auzeam în spate oamenii care nu ne urau de bine. În fine. Și ce am să vă zic e că barca asta care am cumpărat-o nu avea motor, nu avea manșă. Mecanismul de guvernare, de control al motorului, volanul, adică nu funcționa. Nu avea bord, ceasuri și tot așa. Și a urmat o perioadă de 1 an de zile în care, efectiv, cu prietenul meu am investit, am construit, am învățat multe despre bărci și am făcut instalația electrică, instalația de guvernare, rezervorul, tot felul de ceasuri pe la bord, o să vi le arăt, tot felul de potențiometre, ulterior am achiziționat și un sonar. Așa, și rămăsese să cumpărăm motor. Am fost undeva la Giurgiu, am găsit un motor Honda de 50 de cai. L-am montat pe această barcă și problema e că se mișca destul de greu. Intra în glisaj, numai că nu avea forța necesară și ne-am dat seama că am greșit și că trebuia să cumpărăm un motor mai mare. Am ieșit de câteva ori pe Znagov cu acel motor Honda și am făcut diverse teste. Nu era ce trebuie. E foarte relevant ca ansamblu total barcă, motor să fie cumva compatibile între ele, în sensul că cu cât barca e mai mare și mai grea, cu atât motorul trebuie să fie mai puternic. Important este să intre în glisaj, este acea poziție a bărcii când practic planează pe apă și consumă mult mai puțin, o să vorbim și despre asta. Cert e că am reușit să schimbăm acel motor Honda cu acest Suzuki de 115 cai, care este super suficient. O să prind undeva la 70 de km pe apă, ceea ce e o viteză foarte mare pe apă. În același timp i-am făcut un mic service, motorul era aproape nou când l-am cumpărat. Am mai avut o tentativă de a lua un alt motor, apropo de ce se întâmplă în perioada aia, acum vorbesc de 7-8 ani. Erau niște rețele de băieți prin Brăila, la Galați, care luau motoare din afară, care le aduceau, le schimbau, le meștereau și le vindeau. Și am fost gata să cumpăr un motor furat. Numai că noroc cu cineva de la notariat, unde am mers să fac actele, care m-a făcut atent că nu e cazul să cumpăr acel motor și mi-a explicat de ce. În felul ăsta am scăpat să cumpăr ceva furat și să dau socoteală ulterior. Experiența cu această barcă e deosebită, în sensul că îți oferă o libertate de mișcare destul de mare, adică te duci oriunde vrei în delta în maxim o oră. Ai acces în locuri în care nu ai acces în mod obișnuit cu mașina sau cu alte bărci, distanțele fiind destul de mari. Motorul are un consum undeva la între 20 și 25% în funcție de greutate, de cât e de încărcată barca, de viteza cu care merg, de poziție, de vânt, de mai mulți factori, însă consumă destul de mult. De aceea vă zic că, nu știu, barca, cu mărimea bărcii este direct proporțională cu numărul de prieteni care ai. Nu vin niciodată singur, vin cu prieteni, acum suntem 6 oameni, cu o tabără undeva la 1 kilometru de aici. Am făcut 2 drumuri de la Tulcea ca să aduc cu toți cu bagaje, a fost o experiență în sine. Și am un rezervor de 60 de litri, care după toate drumurile astea a ajuns undeva la 3 sferturi, dar de obicei mă apropii de 60 de litri consumați, arși în momentul în care stau 5-6 zile în delta și în care te plimbi. De exemplu, faci 3-4 drumuri pe zi, pleci la tabără, pescuiești pe canale, te duci pe lacuri, poate te duci la răpitor. Și totul se întâmplă într-un ritm destul de alert, că ești în delta pentru nu foarte mult timp și vrei să le vezi pe toate. Legat de logistică, barca evident că trebuie pusă pe un peridoc în momentul în care nu stă pe apă și acel peridoc este destul de dificil de legat de mașină și de transportat pe distanțe lungi, pentru că te limitează în ceea ce privește viteza cu care trebuie să mergi.
maxim 80-90 de km. Noi facem de la 12 noaptea, plecăm de la Ploiești și ajungem la Tulcea undeva spre dimineață, la 5-6, până încărcăm bagajele, deja ajungem pe locul de pescuit pe la 8. Uite, deja turiștii au început să viziteze delta Dunării. Suntem în 3 aprilie și, deși vremea, mă rog, se presupunea că nu e ok, oamenii vin să vadă minunăția asta, care eu consider că e cea mai frumoasă din lume. Bun, ce înseamnă experiența cu un peridoc? În primul rând te limitează, cu o barcă de asta, te limitează în legătură cu locația unde poți să bagi barca la apă. Nu există, adică există destul de multe locuri unde poți băga barca la apă, mai ales în delta Dunării, toate sunt cu cost, cu plată, doar acelea făcute pe fonduri sunt încă fără costuri. De mers cu fața nu e complicat, în schimb dacă mergi cu spatele, manevrele trebuie să fie foarte mici și să nu mici volanul foarte tare. Eu de obicei nici acum nu stăpânesc povestea asta, pentru că de fiecare dată o bag un prieten al meu în apă și eu mă urc în ea ca să pornesc motorul, să o extrag de pe peridoc. Cam așa ar fi povestea cu bărcile. Nu știu ce să vă mai povestesc. Permisul. Permisul vă puteți înscrie la o școală la Znagov, în cazul meu, după care, după 2 săptămâni în care faceți cursuri, dar faceți și practică pe lac, mergeți la capitania din Giurgiu și puteți susține examen. Sunt de mai multe categorii. Eu am luat un permis în care pot să conduc până la 16 metri, parcă, la embarcațiune. Iarăși, cum se conduce barca? E destul de simplist aparent, dar în momentul în care cu conduce efectiv îți dai seama că nu e chiar așa simplu. De ce? Pentru că, în primul rând, plecând de la faptul că barca nu are frână. Efectiv, nu există ceva care să fie asociat cu frâna. Poți să improvizezi în sensul că dacă vrei să faci o acostare, poți să folosești reverse din manșă. Practic să inversezi turația motorului, în sensul de învârtire a elicei, astfel încât ea să frâneze cumva, numai că asta nu pot face așa oricând și la orice viteză și în mers, pentru că e ca un ambreiaj care trebuie scos pe liber și abia după aia dat. O altă poveste este, oriunde acostați, asigurați-vă că legați barca cu cel puțin două puncte, pentru că mi s-a întâmplat odată din grabă, venind la tabără și vrând să plec imediat, am legat-o doar puțin și a trebuit să săr într-o apă care nu era mai caldă, pentru că legătura mea s-a desprins și barca ușor o lua la vale. Dimineții pe apă a fost singurul lucru care a mers conform planului. Ne întoarcem spre tabără cu moralul puțin sub nivelul cotei Dunării. Apa e mare, tulbure și neiertătoare. Genul de condiții care transformă pescuitul din plăcere în chin. Strategia de acasă nu are nicio legătură cu realitatea din teren. Peștii sunt acolo, dar refuză să joace după regulile noastre, în haosul ăsta de aluviuni și apă tulbure. Este clar. Dacă vrem să vedem un drill astăzi, trebuie să schimbăm tot. Resetăm echipamentul, regândim locurile și căutăm pragurile unde curentul nu e atât de brutal. Rămâneți aproape, pentru că de aici începe adevărata provocare. Adaptarea noastră sau eșecul. Auzi, chiar să facem foame, A? să nu fii cu stare nici să prinde să nu-i dau rocalată la multă carne. Cu natura nu te pui. Da, pe jos. Măi, Mariane, n-am fost, bă, eu cu ăștia, sunt locuri, nu știu ce mă pui tu să mai Dar atunci hai să întoarcem la treaba astea cu jotul. Treaba asta de jotul. Hai, întoarce. Asta e culoarea adevărată. De ce? Nu, s-a murdărit și aici. Nu, ce e, uite. Este peștești. Ce-au ăștia pe net să dai exact unde să îmbină culorile. Adevărat, te duce. Vezi, dragă, la pescuit trebuie să știi când să dai. Ridichi? Ridichi. Eu nu te duci pe cracă, că n-acolo te duci. Să coboră mai ani și să dau la mână. Pescuitul nu e mereu despre câți pești aduci la mal, ci despre cum te adaptezi când norocul nu e de partea ta. În prima zi, băieții au aplicat principiul mâncăm ce prinde și cum peștele s-a lăsat așteptat, am ales cu o pedeapsă delicioasă, urzici proaspăt culese. Sincer, a fost cea mai bună mâncare de urzici pe care am gustat-o vreodată.
Bineînțeles, probabil aerul curat și foamea au fost ingredientele secrete. Chiar dacă juvelnicul a rămas gol, atmosfera a fost de nota 10. Am profitat de timpul liber pentru a pune țara la cale și, cel mai important, pentru a le gândi strategia de atac. Schimbăm omeala, schimbăm locul, dar nu schimbăm gașca. Urmăriți în continuare aventura noastră pentru a vedea cum transformă o zi slabă de pescuit într-o experiență memorabilă între prieteni. Nu uita să te abonezi și să ne spui în comentarii care este mâncarea ta preferată atunci când peștele face figuri. Orice aparat care produce muzică, zgomote, știri va fi aruncat în Dunăre. Am să trec. Dacă vrea să mă sărute, pot să spun că am noroc. Facem niște cartofi prăjiți. Punem toalina aici. Bucătar și bucătar. Aline, șeful bucătar? Cartofi în untură, așa să zice. Ați pomenit vreodată cartofi în untură? Dar atmosfera s-a încins imediat ce am avut focul de tabără. Miroase a fum, a cartofi copți și a șuncă friptă la țepușă, delicatesele noastre, testate și cu alte ocazii. Alina a fost maestru ceremoniei la grătar, iar combustibilul pentru moral și-a făcut efectul rapid. Băieții au dat drumul la un karaoke improvizat sub cerul liber. Râsete, muzică și scântei care zboară spre stele. O seară cu adevărat memorabilă pe care am vrut să o împărtășim cu voi. Scuzilele mele, una bună zecerele, nu doar Doamne cineva să mă scape de lumea. Delta are un farmec aparte după ce apune soarele. Este ceva magic în felul în care se îmbină sunetul stufului cu truznitul lemnelor în foc și poveștile care apar natural la un pahar de vin. Luna este ca un martor mut care păstrează toate secretele și glumele spuse în jurul focului. În liniștea aia de pe baltă, chiar ai senzația că natura ascultă și că timpul stă un pic în loc, special pentru voi. Spun eu pofta în cui, cum n-ai visat. Dacă pleci, vreau să vin cu tine. Dacă pleci. Adormisem lângă foc, doborât de oboseala și de liniștea nopții, pierdut într-un vis agitat în care visam că fug prin pădure. M-a trezit brusc strigătul unei păsări de noapte ca un semn de alarmă. Când am deschis ochii, imaginea era ireală. În lumina slabă a jarului, una dintre lansete era înduită, aproape de rupere, schițând un arc de cer perfect spre întunericul apei. Am sărit ca un apucat, fără să știu dacă mai visez sau nu. Am simțit greutatea aia imensă, forța brută, care nu negociază. Era el, monstru. Dar a durat doar câteva secunde, o smulgitură violentă, un pocnet sec, care mi-a tăiat respirația și liniște. Virusul a lăsat moale, iar eu a rămas acolo, singur pe mal, întrebându-mă dacă m-am trezit cu adevărat sau dacă tocmai am trăit cea mai crudă farsă a subconștientului. Realitatea e dură, monstru e liber, a rupt firul, iar eu am rămas doar cu tremurul în mâini. Am pierdut oare peștele vieții? Vrei să spun ceva? Știi de ce am venit aici? Aici, în locul ăsta, e monstru. Aici. Ai dreptate. Și după, să fiu sincer, și de alta asta. Se repetă.